Haideți să vă arăt o metodă, o improvizație, care în cazul meu a funcționat pentru a putea încorpora un IO cooler lichid destul de voluminos, cu răcire bună, într-o carcasă mică, compactă, ATX, dar destul de mică. Modelul Aquiris Antares. Pe o placă de bază Asus Prime și acesta este IO. Din cauza ramilor, după cum se vede, nu se putea monta coolerul lovind în memorii. Puteam să-l returnez, să iau un altul mai subțire. Știam că nu va încăpea, fiindcă am citit specificațiile carcasei și a coolerului. Acesta este un model dublu de 280 cm, 28 de cm. Tot ok, funcționează cum am făcut, cu acest cuțit sacrificat, încins pe flacără. Efectiv am decupat aici. Încă nu e fixat, după cum vedeți, pot să-l dau stânga-dreapta, sus-jos. Funcționează, am probat, revin cu completare.